Minecraft cu Denis. Poate pentru voi știu unde am rămas eu în plan. Nu prea. Am stat Călin, am dus la școală, am venit de la școală. Da, dați. Dați-mi că filmez. Și nu știți epic episod. Am rămas aici, parcă, unde am întâlnit un noroc de Denis, 1, 2, 3, bani. Mă rog, parcă vă deranjează dar mamă, așa. Avem armura noastră, dar nu cop n-are nici mâini. Mai făcut știți după mâini. Așa, oameni buni, unde e aeronul ăla? În aeronul ăla, unde e el? Unde e? Și aici sunt sigur că este... Nu credeam. Vezi. Bă, nu că te-ai pus cam un tău. Bine. Putem știu. Mă vin să mă întâlnesc în noroc cu tine. Asta e aici. Totul să le pun aici. Rămare ne ducem în... Vedem că am rămas acolo la... Ala. Acum hai să începem. De-am rămas aici. Acum știm că arde asta de mult și ne-am panicat un pic. Dar spune că acum nu-i panicare. Nu panicăm. Dacă nu vot. Nu, mă temeam eu de asta. Mor. Mă temeam eu. Temeam. Temeam eu de asta. Nu arde. Ucide să nu arzi. Poate. Am zis nivel 15, era să... Nu știu, o să pun aici. Mamma mia. Cât cuart. Așa. Să-l iau. Pur și simplu. Așa oamenii pun lone cuarți. Avem un cuarț în care se numește cuarț. Un cuarț care se numește cuarț. Așa, cuarțule. Aici. Știu ce să fac. Așa. Poate rup asta. Scoate facă de... Nu să cădem, rupăm. Steacul nostru. De astea ne ajută. Stac sau stac. Nu să zicem. De prefer să zic stac.
logică să cam. What? Gândim așa. Ne urcăm, uite, așa. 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 Cotul. Quartz. Oh. Altă quartz de acolo. Apoi pot să-l iau sus. Focul va rămas aici. Uite. Uite quartzul e. Înținut și că punem de astea aici. Doar un bloc. Trebuie să punem. Că... Băi. Știți puțin, am filmat de mă faci puțin. Am filmat de 6 minute. Trebuie repede să ne ducem la... Am filmat de 6 minute. Știți? De episodul următor trebuie să facem ceva incredibil, bă, nu panică. Bă, știi, postați puțin. Asta. Aici vreau să fac o cameră micuță. Atât. Bac. Bac. Așa. Așa. Ce vreau să fac eu o cameră micuță din asta. Doar din asta. O cameră micuță. Dar mare, micuță. Ce să facem noi în episodul acesta? Simplu, facem cuburi de quartz.